ușa, să știi. Ei, nu. Aoleu, mă. Iată că dă din picioare, m-a oprit și dă din picioare. Hai. Ticăluț, ticăluț. Doar să nu vomiți în capul meu atât. Ticăluț. Asta deja am dat-o pe Facebook. Asta că mă opresc din picioare. E ca să mai mergi. Dar mă trage de păr, dragă.